Am citit zilele trecute o știre incredibilă pe site-ul profit.ro. Scria așa, citez: Guvernul României a aplicat în mai puțin de o lună, de pe 24 martie până pe 19 aprilie, aproximativ 200.000 de amenzi populației pentru nerespectarea stării de urgență. Valoarea totală a amenzilor a fost de aproape 400 de milioane de lei, sumă egală cu cea încasată în luna februarie din impozitul pe profit și de peste 2 ori mai ridicată decât cea încasată din taxe vamale. Amenzi, ordonanțe militare, poliție, armata pe stradă, reguli stricte, legi. Care e rostul lor? Nu putem și fără ele? De ce e nevoie de impunerea lor? Nu există și alte soluții mai pașnice? De ce nu pot face ce vreau eu? La urma urmei, eu sufăr, eu mă îmbolnăvesc, eu mor. Și dacă sunt și alții ca mine care își asumă aceleași riscuri, de ce nu mi se permite să fac ce vreau eu? Nu ce vor alții. Doar pentru că au puterea, de partea lor forța de impunere, cine le dă dreptul să decidă în locul meu și pentru mine ce e bine pentru mine? Orice discuție despre ordonanțe sau mai ales cele militare, reguli și obligații naște împotrivire, revoltă. M-am săturat să stau în casă, m-am săturat să fac ce vor alții. Ce știu ei ce e bine pentru mine? De fapt, cine știe ce matrapaslucuri fac ei pe seama mea? Sau într-o tipic mentalitate românească în care legile sunt făcute ca să fie încălcate. Fiecare tace și le face. La urma urmei, hoțul neprinse, negustor cinstit. Vă rog frumos, nu plecați. Mai aveți puțin tică răbdare. Nu pledez pentru anarhie. Din contră, cred asemenea multora dintre dumneavoastră că nimic nu poate supraviețui fără reguli, fără legi. Avem nevoie de reguli și de legi. Chiar dacă unele sunt strâmbe, pot fi îndreptate. Chiar dacă altele sunt nedrepte, ele pot fi schimbate. Dar fără ele nu se poate. Nu mă credeți? Oricine este într-o asociere de orice fel, prietenie, căsătorie, afaceri, comunități de orice fel, organizații, state, companii de orice fel, oricine știe că nu se poate fără reguli. Nu poți face orice vrei fără să existe niște consecințe. Și ca lucrurile să meargă bine și frumos, lucrurile trebuiesc reglementate. Și când sunt reglementate bine și toată lumea respectă regulile, toate merg șnur, ca pe sârmă. Iar situațiile excepționale necesită abordări excepționale. E normal, chiar dacă nu ne place sau ne irită. Totuși, totul depinde foarte mult de încrederea pe care o avem în cei care dau astfel de legi și de capacitatea lor de a comunica eficient necesitatea aplicării unor astfel de măsuri. Este însă încumetare să crezi că poți încălca legile și nu vei plăti. Sfânta Scriptură spune că principala caracteristică a lui Dumnezeu, esența, este dragostea. Nu perspectiva neadevărată, emoțională, impus strălucitoare pe care noi o numim dragoste, ci o realitate a bunătății, veșnică, fără limită, fără sfârșit, pe care e construit de fapt tot universul. E o dragoste care durează, care creează și e constantă. Scriptura nu spune că Dumnezeu e iertare, deși El iartă. Nu spune că Dumnezeu este cunoștință, deși e atot cunoscător. Nici măcar că este putere, deși este atot puternic. Dar se descrie pe sine ca fiind dragoste. Dar Dumnezeu conduce universul după anumite principii, după anumite legi fundamentale, anumite constante pe care viața e făcută să opereze. Dragostea e legea fundamentală pentru viață. Emană din însăși inima lui Dumnezeu. Dar dragostea nu poate exista în niciun context fără libertate. El și ea. După ce s-au cunoscut o vreme, într-o zi el o duce la un restaurant special, cu muzică ambientală potrivită. La un moment dat îngenunchează înaintea ei și o cere în căsătorie. Realizând importanța momentului și a deciziei, fata cere câteva momente de gândire. Ezitarea ei îl face pe el să se simtă nesigur, așa că duce mâna la buzunar, scoate un pistol, îl îndreaptă către ea și îi spune: uite care-i treaba. Ar fi cazul să te căsătorești cu mine și să mă iubești, pentru că dacă nu o faci, te împușc chiar aici.
Ce credeți că se întâmplă în mintea fetei? Oh, ce bărbat extraordinar! De când te așteptam? Bineînțeles că nu! Cu toții suntem de acord că un astfel de comportament va determina frică, repulsie, dezgust. Iar în final, răzvrătire, să scap de nebun. Ea vrea să plece cât mai repede și cât mai departe de el. Aceasta este legea libertății. Ori de câte ori libertatea este încălcată, apar 3 consecințe predictibile. Dragostea se strică și în final e distrusă. Apare o dorință de răzvrătire în inimă și dacă această opțiune nu reface libertatea personală, atunci individualitatea se distruge încetul cu încetul și omul devine o umbră. Încalcă libertatea și dragostea întotdeauna va suferi, iar în final nu va mai fi. Dragostea nu poate exista într-un context fără libertate. Iar această lege nu e votată de niciun parlament și nici dictată de nimeni. E unul din principiile după care a fost proiectată viața să funcționeze. Iar fericirea și sănătatea noastră depind de acest lucru. Această lege, de fapt, e una din armele spirituale cu care ne putem apăra împotriva răului. Apostolul Pavel spune care e problema principală în această pandemie morală. Măcar că trăim în firea pământească, totuși nu ne luptăm călăuziți de firea pământească. Căci armele cu care ne luptăm noi nu sunt supuse firii pământești, ci sunt puternice, întărite de Dumnezeu ca să surpe întăriturile. Noi răsturnăm izvodirile minții și orice înălțime care se ridică împotriva cunoștinței lui Dumnezeu și orice gând îl facem rob ascultării de Hristos. A doua epistola lui Pavel către Corinteni. Suntem în conflict cu orice lucru care ne împiedică să-L cunoaștem pe Dumnezeu. Conflictul e cu privire la adevărul despre Dumnezeu. Cum este El? Poate fi El de încredere? Satana a mințit despre Dumnezeu și minciuna crezută a distrus circuitul dragostei și încrederii. Pentru că, așa cum am spus, dragostea nu poate exista unde nu e libertate și nu poate exista acolo unde sunt minciuni. Așa că războiul împotriva acestor minciuni poate restaura încrederea și poate redeschide canalele acestea ale iubirii. Dumnezeu a creat omul după chipul și asemănarea lui, nu ca pe o umbră a sa. Iar mântuirea nu înseamnă transformarea omului într-un soi de umbra lui Dumnezeu, ci refacerea chipului lui Dumnezeu în om. Credințele și gândurile false, greșite, adânc înfipte în creierul nostru, fac mintea noastră să filtreze și să interpreteze experiențele prin care trecem, iar aceste experiențe întăresc o perspectivă distorsionată. Dacă se repetă mereu, se vor întări sentimentele și credințele greșite. În același timp, mintea va neglija sau chiar va respinge experiențele pozitive ce ar putea să distrugă, să invalideze sau să corecteze credințele false. Pentru că adevărul pătrunde în minte, prin rațiune, este esențial să utilizăm toate elementele care întăresc capacitatea noastră de a gândi rațional. Este Dumnezeu cineva de care trebuie să ne temem? Sau e așa cum l-a descoperit Domnul Isus? Aceasta e întrebarea la care trebuie să răspundem toți. Spune Dumnezeu ceva de genul: iubește-mă sau te omor? Care e valoarea închinării la o divinitate care nu apreciază libertatea? Dacă ne uităm la cruce pentru a căuta adevărul cu privire la cum îi tratează Dumnezeu pe cei păcătoși, vom descoperi că Iisus nu era o victimă neajutorată asemenea celor 2 tâlhari crucificați împreună cu El. Matei 28:18. Toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ. El e creator, împăratul cerului și al pământului. Iisus putea doar să se gândească: dispăreți, și toată mulțimea de acolo dispărea. Imaginați-vă că în fața torturii și batjocurii celorlalți, lui nici măcar nu-i trece prin minte gândul: mi-aș dori să dispăreți. De fapt,
îi spune lui Petru când acesta taie urechea unuia care venise să-l prindă pe Iisus: crezi că n-aș putea ruga pe tatăl meu care mi-ar pune îndată la dispoziție mai mult de 12 legiuni de îngeri? Ce dragoste incredibilă! Hristos nici măcar nu are un singur gând care să rănească pe cei care îl răneau. Există o vorbă care spune: puterea corupe și puterea absolută corupe absolut. Dar știm că lucrul acesta nu a fost adevărat în dreptul lui Iisus. El a dovedit dincolo de orice îndoială că El poate controla puterea, pentru că nu o folosește niciodată în interes personal. Ce Dumnezeu extraordinar! E minunat! El preferă să-i lase pe alții să-L ucidă decât să folosească puterea Lui și să-i oprească. Ce libertate! Ce libertate avem în Dumnezeu! A dovedit faptul că puterea este sigură în mâna lui Dumnezeu. Dragostea poate exista doar într-o atmosferă de libertate. Dumnezeu este iubire și folosește doar metodele sale. Adevăr prezentat în dragoste, lăsându-i pe ceilalți să decidă singuri și liberi. Ruptura în dragoste a început atunci când minciunile despre Dumnezeu au înlocuit adevărul, iar vindecarea vine doar prin adevăr. Veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face slobozi. Care este adevărul? Adevărul e că nu ne plac legile, nici ordonanțele, mai ales cele divine. De ce? Pentru că avem senzația că ne limitează libertatea. Există un conflict între ceea ce vrem noi și ceea ce spune legea lui Dumnezeu. De aceea fiecare ne poziționăm față de aceasta în mai multe ipostaze. De exemplu, unii sunt ca niște avocați. Căutăm orice chichiță favorabilă nouă din legea lui Dumnezeu, din normele de aplicare a legii sau din interpretările date legii. De ce? Pentru a justifica ceea ce vrem noi să facem. Alții sunt asemenea procurorilor, caută orice justifică acuzarea altora. Avem așa un simț al dreptății, apărăm legea, dar nu întotdeauna o respectăm. Pentru că noi aplicăm legea, citim legea lui Dumnezeu pentru a ști să indicăm paiul din ochiul celuilalt. Alții sunt ca niște judecători. Decidem cine ce-a făcut. Noi interpretăm, noi aplicăm legea, noi citim legea lui Dumnezeu și judecăm pe toți. Noi facem dreptate. Nu le-a cerut nimeni, dar ei o fac. Au această chemare divină să judece pe alții. Dar uită că fiecare este judecat cu aceeași măsură cu care judecă. Iar unii, foarte puțini, se cred așa ca un soi de for legislativ. Abordează legea lui Dumnezeu ca fiind dreptul lor să decidă cu privire la vremi și împrejurări. Chiar se încumetă să schimbe vremurile și legea. De ce? Pentru că ei sunt în opoziție cu Dumnezeu. De ce rezistența aceasta atât de mare față de legea lui Dumnezeu? Pentru că nu ne place. Pentru că vrem să fim liberi să facem ce vrem noi. De ce? Pentru că ni s-a spus de prea multe ori că Dumnezeu este nedrept. Un tip foarte exigent, chiar răutăcios. Și noi am crezut. De aceea Dumnezeu oferă mântuirea doar celor care vor și aleg în mod liber să devină cetățeni ai împărăției lui Dumnezeu. Doar cei care apreciază și vor o viață așa cum oferă Dumnezeu. Și aș vrea să închei cu un gând pe care vă rog frumos să-l frământați mai multă vreme. Păzirea legilor unei țări nu te face cetățeanul acelui stat. Dar nu poți fi cetățeanul unei țări și să nu respecti legile ei. Iar legea lui Dumnezeu este sfântă, dreaptă și bună.